It's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas, and when you walk down the street, say hello to friends you know and everyone you meet. Oh, the mistletoe is hung where you can see someone. Oh, așa! Bună seara, părinți! Bună seara, copilași! Nu știu dacă sunteți de acord cu mine, dar am dat comandă de zăpadă astăzi. După cum vedeți, trebuia să fie puțin mai multă, dar să știți că începutul a fost bun. Minune, ce? Nu ți-a înghețat năsucul, stai așa să te aranjezi. Ține puțin, te rog frumos, programul. Să aranjăm aici, așa, atât. Moșul se ocupă de toți. Acum câteva minute, o fetiță minunată mi-a spus că mă iubește și m-am emoționat foarte tare. Pentru băieții de la poliția locală, dacă îmi văd cumva Sania, am pierdut-o, are vreo... Câți reni are moșul, că nu mai știu? 4 reni și unul de rezervă e în spate. Vă rog să mi-o aduceți mai târziu aici, că trebuie să plec. Ne-am întâlnit într-un moment minunat pentru a aprinde luminițele frumoase din bradul din spate și pentru a asculta pe minunații copii. O să avem un program frumos. O să fie alături de noi și domnul primar, care ne va lumina mai târziu bradul. Le mulțumim și celor de la Selgros care au venit cu cadouri pentru cei mici, așa că în această seară nimeni nu pleacă acasă fără să primească ceva. Vă e fric? Da, vă e fric? Atunci dacă vă e fric, aș vrea să facem puțină gimnastică, dar nu, pentru că a început să mă doare spatele. Bine, programul Palatul Copiilor îl avem aici și avem multe minuni frumoase alături de noi. Vom începe cu corul Alegria, profesor coordonator Laura Roșu. Moșul vorbește foarte greu în această seară pentru că barba e mai deasă ca de obicei. Trebuia să ajungă la stilist, dar n-am mai avut timp. Doamna profesoară, vă rog frumos, vreau un vers din... ceva cu moșul, știți ceva cu moșul? O poezioară cu moșul. Moș Crăciun, cuplete d'albe. Pardon. A sosit de plină veți. Bravo, uite cum mai știe la fetițe și băieți. Bravo, puteți să o aplaudăm. După care va veni trupa Gym Team Aerobic. Profesoara Elza Fărcuță, am văzut-o pe aici, pe doamna Elza pe undeva, știu că e cu copii. Formația Baby Star, dans modern, sau profesoară Mirela Cosma, formația Azucar, dans sportiv, trupa Gym Team Aerobic, iarăși cantul vom avea, trupa Gym Team Aerobic, cred că o să fac și în această seară să mă încălzesc, formația Stil, formația Mirabela și formația Azucar, canto și ansamblul Zărandul, dans popular. Așa că, doamna profesoară, începem cu Alegria? Da! Să-i aplaudăm, bineînțeles, în aplauzele dumneavoastră! Mulțumim mult!
foarte mult, mă scuzați, s-au pierdut doi copilași, hai să-i aplaudăm pe cei de la Alegria și până atunci să vă spun că s-au pierdut doi copilași pe aici, Bloom și Alba, să vină la scenă dacă e așa. Uitați-vă prin jurul dumneavoastră să-l caute pe moșul neapărat. Și acum chiar vorbesc serios. Trebuie să avem grijă. Unde? Unde sunt? Unde sunt? Îi caută mămica. Până atunci, alături